Seria Regăsirea puterii interioare. Trauma inocentă. Rănile fără vinovat. Episodul 1. Ce este trauma inocentă și de ce nu o recunoaștem? Trauma inocentă este rana pe care o porți fără să știi că există. Este rana formată nu din ce ți s-a făcut, ci din ce nu ai primit. Nu ai fost ținut destul în brațe, nu ai fost încurajat emoțional, nu ți s-a spus că ești important, ai fost lăsat să te descurci singur prea devreme, ai devenit copilul cu minte pentru a nu deranja, ai fost lăudat pentru performanță, nu pentru existență, ai fost apreciat pentru rol, nu pentru tine. Această traumă nu are vinovați, are doar consecințe. Nu este strigătul copilului rănit, ci tăcerea copilului nevăzut. Trauma inocentă este tăcerea emoțională în care ai crescut. Nu e abuz, nu e violență, nu e abandon fizic. Este absența subtilă a prezenței emoționale. E copilul care a învățat să nu cer, să nu deranjez, să mă adaptez, să fiu bun ca să fiu acceptat. Așa se naște trauma inocentă, în familii funcționale, dar emoțional sărace. Nu o recunoaștem pentru că nu s-a întâmplat nimic rău. Nu ai amintiri dureroase, ai amintiri goale. Nu ai scene dramatice, ai scene tăcute. Nu ai repere ale traumei clasice. Ai doar senzația de ceva lipsește, nu mă simt suficient, trebuie să demonstrez, nu vreau să deranjez pe nimeni, nu vreau să fiu o povară. Trauma inocentă nu te sparge, te golește pe dinăuntru. Este trauma din care se nasc toate compromisurile tale ulterioare. Pentru că nu ai învățat să primești, ai devenit expert în a oferi. Pentru că nu ai fost văzut, ai devenit hipersensibil la ceilalți. Pentru că nu ai fost întrebat tu ce simți, ai învățat să simți pentru toți. Pentru că nu ai fost susținut în vulnerabilitate, ai devenit puternic până la epuizare. Trauma inocentă te face să devii cel responsabil, cel matur, cel calm, cel care duce, cel de bază. Și totuși, în interior există un copil care nu a avut voie să fie copil. Trauma inocentă nu e evidentă, dar creează cele mai profunde răni adulte. Ea se manifestă azi ca teama de a cere, atracție pentru oameni indisponibili, complexe de inferioritate, nevoia de a demonstra, perfecționism, toleranță la comportamente toxice, relații în care te pierzi. Pentru că adultul devine ceea ce copilul a învățat. Dacă nu cer nimic, nu voi pierde nimic, dar în realitate pierzi tot ce ai nevoie. Adevărul care eliberează. Trauma inocentă nu e despre vină, nu e despre părinți răi, nu e despre greșeli intenționate. Este despre absența unui limbaj emoțional pe care generațiile de dinainte nu l-au avut. Nu ai nevoie de un vinovat, ai nevoie de o înțelegere. De ce ai tăcut, de ce ai dus, de ce ai iertat prea mult, de ce ai ales greșit, de ce ai rămas în compromis, de ce ți-a fost frică să pleci, de ce te-ai sacrificat pe tine pentru alții. Totul vine de aici, din copilul care nu a fost rănit, dar nici văzut. Vindecarea începe când îți spui adevărul. Nu mi-a lipsit ceva dramatic, mi-a lipsit ceva fundamental. Acesta este începutul reconstrucției.